Sala de ședințe a primăriei Râmnicu-Sărat a găzduit astăzi adunarea generală de constituire a grupului de acțiune locală Sus Râmnicul. La întrunire au participat autorități locale, directori ai instituțiilor subordonate primăriei, dar și directori ai unităților de învățământ. Odată cu constituirea grupului, membrii lui vor începe să realizeze strategia de dezvoltare locală. Practic, suntem în etapa de constituire a grupului de acțiune locală. Începând cu ziua de astăzi, vom demara tot ce înseamnă procedurile și activitățile pentru înființarea grupului de acțiune locală și pentru elaborarea strategiei de dezvoltare locală. Membrii fondatori ai grupului de acțiune locală Sus Râmnicul susțin că înființarea asociației va facilita atragerea de fonduri. Din banii care vor fi accesați se vor realiza investiții sociale, dar și lucrări de infrastructură în cartierele mărginașe. Ne dorim să atragem fonduri europene. Practic, acest grup de acțiune locală ne va facilita procesul de atragere de fonduri prin program operațional regional 2014-2020 și prin program operațional capital uman. Este vorba despre investiții sociale și, în mod integrat, investiții în infrastructură, proiecte care, practic, să meargă către anumite zone urbane marginalizate din municipiul Râmnicu-Sărat. Râmnicenii sunt invitați să se înscrie în grupul de acțiune locală și să ofere idei de proiecte care ar putea fi puse în practică. Din grupul de acțiune locală pot face parte instituții publice, societăți comerciale, de asemenea și persoane fizice din zona urbană marginalizată, precum și din zona SDL, precum și alte persoane, orice persoană, orice cetățean din Râmnicu-Sărat poate face parte. Site-ul municipiului Râmnicu-Sărat va fi deschis pentru promovarea documentelor necesare în vederea aderării la acest grup de acțiune locală. Membrii fondatori ai grupului de acțiune locală Sus Râmnicul lucrează deja la elaborarea strategiei de dezvoltare locală și a planului de măsuri.